când a venit Andra, îl vedea pe Mihnea la calculator și Anuța îi făcea, vine, trece trenul cu vagoane, așa din picioare. Și ei îi plăcea și făcea, mai îmi pui o dată aia cu fundulețul gol? Și zicea, trece trenul cu vagoane și în vagoane sunt cucoane, dar iată cea din gură de a înregistra. Și după aia când a plecat pe scară pe acolo, zicea, trece trenul cu vagoane și în vagoane sunt cucoane. Ce-ai găsit acolo? Ce-ai găsit acolo? Ce-ai găsit acolo? Ai găsit Casa cochii. Imediat, imediat. Te rog frumos. Da. Stai la casa cochii. Uite, filmează-mi până e drăguț. Filmează-mi până e cel frumos. Da. Vreau să-l duci și pe el. Hai mă, lasă pe Dina să-l filmeze și pe boneiul ăsta. Iar râzi acolo, iar râzi acolo, pădeiașule. Iar râzi acolo. Da, îl filmez și pe asta. Hai că-l filmăm, da.